Trei miniștri din guvernul condus de Dorin Recean și-au depus cererile de demisie. Este vorba despre șefa de la interne, Ana Revenco, ministra infrastructurii și dezvoltării regionale, Lilia Dabija, dar și ministrul educației și cercetării, Anatolie Topală. Anunțul a fost făcut de premierul Recean, care a mai precizat că luni va propune șefei statului Maia Sandu lista noilor miniștri pentru cele trei fotolii. În cadrul unui briefing de presă, premierul Dorin Recean a trecut în revistă realizările celor trei demnitari. Șeful guvernului nu a precizat care este motivul pentru care Ana Revenco, Anatolie Topală și Lilia Dabija au decis să plece, ci doar le-a mulțumit pentru efortul depus în domeniile gestionate. Vreau să-i mulțumesc mult domnului Topală. Reforma universitară pe care a conceput-o cap-coadă și a implementat-o domnul ministru începe să aducă rezultate. Vreau să mulțumesc ministrei Revenco. Dumneaei a făcut această apreciere Moldova mică, o inimă mare. A avut o contribuție foarte mare atunci când a preluat leadership-ul la criza refugiaților. Mulțumesc mult doamnei Dabija. Doamna Dabija a asigurat realizarea la peste 300 de kilometri de drumuri. Imediat după anunțul lui Recean, doi dintre cei trei miniștri au venit cu o reacție pe rețelele de socializare. Niciunul însă nu a precizat motivul demisiei. Ana Revenco a scris că pentru ea a fost o onoare să servească țara în calitate de ministră de interne. Ea a mulțumit echipei sale de la minister pentru curajul de care a dat dovadă în contextul războiului, dar și în fața crizelor multiple. Ca și Revenco, Lilia Dabija și-a exprimat gratitudinea față de colegii săi, cu care a muncit zi de zi pentru a aduce Europa acasă. Dabija a menționat că s-a depus efort în toate domeniile de activitate pentru a face progrese. Drumuri, poduri, dezvoltare regională și locală, construcție, apă și sanitație. Ea a urat succes viitorului ministru. Anatolie Topală nu a venit deocamdată cu vreo reacție. Apelat de Moldova 1, acesta nu a răspuns nici la telefon, nici la mesaj pentru a ne oferi declarații în contextul demisiei. Discutăm în continuare subiectul cu analistul politic Anatol Țăranu, care este în legătură telefonică cu noi. Bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua! Domnule Țăranu, credeți că aceste demisii au vreo legătură cu tragedia de la aeroport? Pentru că, până la urmă, profilurile miniștrilor sunt totuși diferite, chiar dacă în această listă este și șefa de la interne. Eu cred că evenimentul de la aeroport a avut, hai să spunem așa, o greutate atunci când a fost luată această decizie despre demiterea ministrului de interne. Păcat că acest lucru nu a fost invocat de o manieră directă și absolut transparentă, fiindcă demiterea celor trei miniștri s-a făcut într-o manieră specifică și caracteristică pentru actuala guvernare, în maniera unei comunicări deficită. Domnul prim-ministru, prezentând demiterea celor trei miniștri, a vorbit în termeni elogioși despre activitatea lor în postul de ministru. Și apare întrebare dacă e așa de bine s-a descurcat, care a fost motivul acestei manieri care se face. Deci rămâne un semn de întrebare la care, din păcate, guvernul, și aștepte domnul prim-ministru, nu a dat un răspuns. Acolo guvernare nici de cum nu vrea să învețe o lecție atât de simplă, o regulă simplă a comunicării publice. Dacă nu comunici tu, dacă nu îi explici tu esența evenimentului, atunci acest lucru o să o facă oponenții tăi politici. Și este clar că o să o facă detrimentul interesului și imaginii tale. Din păcate, guvernarea continuă să calce pe aceeași greblă deja de vreo 3 ani. Nici de cum o să învețe, repet încă o dată, această regulă simplă a comunicării publice, fiindcă o sinceritate, o deschidere către public este cea mai bună formulă de a comunica. Dar deocamdată, lecția nu este învățată. Există în același timp poate o justificare politică, așa cum spuneați dumneavoastră, nu știu, e vorba de imagine, ratinguri, sau se întâmplă ceva în interiorul partidului de guvernare?
Întrebarea dumneavoastră mă face pe mine, mă provoacă la niște speculații. Eu încep să comentez evenimentul politic, formula politică, ieșind din datele problemei. Iarăși, ei, guvernarea, ne țin într-un deficit de informații. Desigur că orice remaniere care se face la nivelul componenței guvernului are ca principal obiectiv îmbunătățirea, în primul rând, a imaginii, dar și a activității guvernului. Eu sunt convins că această remaniere care s-a făcut urmărește anume aceste obiective. Dar iarăși, în momentul când tu nu faci explicațiile corespunzătoare, elementul imaginii se pierde sau el nu este, obiectivul nu este atins în totalitatea sa. Din acest punct de vedere, guvernul, eu sper că în timpul apropiat va veni inclusiv și cu niște explicații pe care le datorează opiniei publice. În ultima instanță este vorba despre miniștri care sunt responsabili pentru domenii extrem de importante în viața societății și cetățeanul de rând are dreptul să cunoască care sunt dedesubturile acelor decizii politice care sunt luate la nivelul guvernării. Autoritățile anunțau mai devreme că astăzi premierul Recean urmează să aibă o ședință în ceea ce privește cazul de la aeroport. Credeți poate că ar urma să fie și alte decizii de acest fel? Nu este exclus. Cel puțin se cere cu insistență în spațiul public demisia șefului Poliției de Frontiere. Apropo, același lucru a sunat în spațiul public și în raport cu ministrul de interne și iată că i-a demisionat. Acum, când vorbim despre demisia ministrului de interne, mie mi se pare că actuala guvernare a ratat o ocazie fericită de a prezenta această demisie a guvernului de interne, care a fost cerută de anumite cercuri ale societății civile, ca o demisie de onoare. Anume, în această manieră procedează miniștrii și înalți demnitari în țările cu democrații dezvoltate, acolo unde un eșec bine conturat și care este perceput în societate anume în această manieră, un eșec al guvernării, de obicei responsabilul pentru domeniul unde s-a comis această deraiere, își dă demisia de onoare sau își prezintă demisia de onoare. Noi am fi putut să fim martorii unei asemenea reacții în stilul unei democrații bine puse la punct în cazul ministrului de interne, cu atât mai mult cu cât i-a demisionat. De ce n-a făcut-o în maniera aceasta categoric democratică a unei culturi politice bine puse la punct? Când, da, s-a întâmplat acest lucru, hai ce face? Acum vorbesc despre cazul de la aeroport, iar demisia de onoare era un lucru care se înscria perfect în reacția unui demnitar într-o societate democratică. Iarăși, un rateu care a fost comis de la guvernare. Cum vi se pare Partidul Acțiune și Solidaritate? Credeți că are o democrație de partid? Pentru că așa cum este guvernat partidul, tot așa e guvernată și țara. Există și o legătură direct proporțională, probabil. Este foarte greu să vorbesc acum despre atmosfera care persistă în interiorul Partidului de Guvernământ. Ei, iarăși, sunt foarte deficitari în ceea ce privește anunțul care este făcut despre viața internă de partid pentru publicul larg. Și atunci ne rămâne doar să ghicim sau să speculăm. Nu e un lucru bun. Vorbește despre faptul că inclusiv și Partidul de Guvernare, care este foarte precis axat pe ideea integrării europene, deocamdată nu utilizează practicile europene, a democrațiilor europene, în ceea ce privește propria organizare a lucrurilor interne de partid. Ne așteptăm că și pe acest domeniu se vor produce schimbări. Cel puțin acum, la nivelul schimbării care se face la guvern, vor veni trei miniștri noi. Noi, comentatorii politici, suntem într-o absolută necunoaștere a situației. Dar cine va veni?
Dar care sunt candidaturile care se dezbat în interiorul partidului și care ar putea să vină pentru a îmbunătăți lucrul dacă au fost comise gafe, chiar dacă domnul prim-ministru a vorbit, repet încă o dată, doar în terminologioși despre miniștrii care au demisionat. Și acest deficit de informații ne face să credem că iarăși ar putea să fie comise gafe, fiindcă publicul larg nu este familiarizat și nu există o dezbatere în societate cu privire la viitoarele candidaturi. Domnule Țăranu, vă mulțumesc foarte mult pentru această intervenție.